Să fie Dumnezeu pentru prezența Duhului Sfânt în mijlocul nostru. Aș vrea să mai citesc pe lângă versetul din Matei, aș vrea să mai citesc încă două versete din Galateni, din capitolul 5, versetul 16 și 17. Zic, dar umblați cârmuiți de Duhul și nu împliniți poftele firii pământești, căci firea pământească poftește împotriva Duhului și Duhul împotriva firii pământești. Sunt lucruri potrivnice unele altora, așa că nu puteți face tot ce voiți. Și vreau ca să subliniez această ultimă frază a versetului 17, așa că nu puteți face tot ce voiți. Intenția mea pentru mesajul următor a fost și este ca să vă spun mărturia mea personală cum am întors la Dumnezeu. Mă simt dator pentru că n-am făcut-o niciodată și n-am spus-o niciodată în biserică aici, deși am folosit această mărturie în multe locuri unde am fost plecat. Aș vrea ca și biserica să cunoască puterea și măreția lui Dumnezeu care a fost arătată față de mine. Amin? Vreți ca să ascultați mărturia în câteva cuvinte? Vreau ca să o prezint și cu ajutorul lui Dumnezeu vreau să împletesc aceste versete care le-am citit. Adesea se aude printre tineri o vorbă care circulă și circulă și în engleză și în românește, circulă în toate limbile. Fac ce vreau. I do what I want. Ați auzit această formulă? Ați auzit-o? Părinții, când chemați copiii la biserică și spun că nu vor să vină și întrebați de ce, vă răspund pentru că fac ce vreau. E viața mea și eu fac ce vreau. Vreau să aduc un semnal de alarmă și să înțelegem că de fapt noi nu facem ce vrem în lumea aceasta în ce privește viața spirituală. Noi alegem un stăpân și stăpânul pe care noi îl alegem, acela va direcționa faptele noastre. El va spune ceea ce noi vom face. El ne va trasa cărarea pe care noi vom merge. Și faptele noastre vor fi dovedite din pricina că vom avea un stăpân. Fie că va fi Dumnezeu, ori că va fi diavolul. Deci noi nu putem să spunem această formulă. Tineri dragi, I cannot say I do what I want. This is a lie. Această minciună s-a născut din iad, este adusă de Satan, este propagată în mijlocul tinerilor și adesea tinerii sunt înșelați. Și cu această minciună am fost înșelat și eu. Am crescut într-o familie de credincioși, m-am născut într-o familie de credincioși, am fost adus la binecuvântare, cum mulți sunt aduși la binecuvântare. Am crescut în biserică, am fost dus la școala duminicală, am învățat despre Dumnezeu, Vechiul Testament, Noul Testament și părinții s-au străduit ca din copilărie să-mi dea învățătura bună, învățătura sănătoasă și să mă apropie de Dumnezeu, să-L cunosc pe Dumnezeu. Că atunci când voi crește mare, să iau decizia corectă și să aleg împărăția lui Dumnezeu. La vârsta de 12 ani, am avut un vis. Când încă eram copil, am avut un vis și am visat cum diavolul a venit și m-a prins. Și atunci când m-a atins, funcțiile mele au paralizat. Nu puteam să mă mai mișc, nu puteam să vorbesc, nu mai puteam să gândesc, nu mai puteam să fac nimic. Și m-am trezit foarte speriat și m-am dus la mama și am zis, mamă, am visat pe Satana. Și mama s-a uitat la mine, a început să râdă și a zis, păi și eu ce să-ți fac? Du-te și visează-L pe Iisus. Te-am pus eu să-L visez pe diavolul. Scurt timp după aceea, visul s-a repetat. Același vis. Însă de data aceasta, când diavolul m-a atins, când diavolul m-a prins, puterea lui a fost mai mare asupra mea. Și m-am trezit iarăși speriat și am alergat la mama și am zis, mamă, iarăși l-am visat pe Satana. Și uite ce s-a întâmplat. M-a atins și în momentul acela am paralizat, nu puteam să mă mai mișc, am vrut să strig după ajutor, să vin după tine, dar n-am mai putut. Și atunci mama a înțeles că trebuie să se roage pentru mine și a început să se roage pentru mine.
La vârsta de 15 ani, fiind în liceu, de la 15 ani și până la 18 ani, din pricina anturajului, din pricina prietenilor care mi făcusem, am început să mă răcesc în ce privește biserica și nu mai doream și nu mai aveam acea dorință ca să merg la biserică. Cu niciun chip, în niciun fel. Și atâta s-a rugat mama de mine și atât se rugau părinții și atât mă chemau la biserică, eu din contră găseam tot felul de motive și foloseam această formulă. Fac ce vreau. Nu-mi spui mie ce să fac. I do what I want. Însă, cu timpul, viața mea, așa numita mea relație cu Dumnezeu, cât îl cunoșteam eu pe Dumnezeu, s-a stins cu totul. Și cu cât petreceam mai mult timp cu acești prieteni din lume, de afară, cu atâta dragostea de biserică și dorința de a fi cu Dumnezeu se stingea mai mult. Și am ajuns ca să doresc mai mult lucrurile de afară, să doresc mai mult aceste fapte ale firii pământești, aceste plăceri de o clipă, aceste minciuni pe care diavolul le oferă atunci când ești tânăr, când ești adolescent. De multe ori, părinții au o întrebare și biserica, care o pun înaintea lui Dumnezeu. Cum este posibil ca un copil care se naște în familie de credincioși, este adus la binecuvântare, este adus la școala duminicală, cum este posibil ca el totuși să iasă afară din biserică, să părăsească pe Dumnezeu? Cum este posibil? Cum se poate întâmpla lucrul acesta când biserica l-a binecuvântat, când păstorul l-a binecuvântat, când familia l-a binecuvântat? Cum este posibil? Și uitați că este posibil. 1 Corinteni, capitolul 15, cu 33. Nu vă înșelați, tovărășiile rele strică obiceiurile bune. Cât de dus ai fi tu la biserică, cât de mult ai cunoaște tu Biblia, tovărășiile rele, prieteniile rele vor fi atât de puternice în viața ta că te vor smulge din biserică, vor stinge dragostea care tu o ai pentru Dumnezeu și te vor lega în lumea aceasta cu patim, cu pofte, cu plăceri. Pentru că, în mare parte, lumea aceasta, știm, este stăpânită și este controlată de diavolul. Și oamenii trăiesc în faptele firii pământești. Ei au ales un stăpân, ei l-au ales pe Satan și diavolul le dă fapte și au fapte păcătoase din plin, și ziua și noaptea. Intrând într-un anturaj păcătos mai devreme sau mai târziu, chiar dacă intri cu garda ridicată și chiar dacă intri cu versete biblice, și chiar dacă intri cu rugăciuni în anturajul lui, mai devreme, în anturajul lor, mai devreme sau mai târziu, tovărășiile rele vor strica obiceiurile bune. Te vor scoate afară, te vei stinge cu totul, te vei pierde în lumea aceasta. Și așa s-a întâmplat cu mine. Au venit prietenii lumii acestea cu oferte. Măi, dar tu mergi cu noi de o săptămână, două, tu nu fumezi? Nu, garda sus, nu fumezi. Nu. Te ești cu noi de 2 luni de zile, tu nu bei? Nu, garda sus, eu nu beau. Nu. Știam că e păcat. Măi, avem o petrecere, uite, ne întâlnim, mergem mai mulți acolo, o să avem fan, ne distrăm, nu? Tu nu vii? Nu, eu garda sus. Asta a fost câteva săptămâni, câteva luni de zile. Și apoi garda s-a lăsat jos. Mă, odată, dacă tragi și tu un fum, dacă fumezi și tu o marihuana, că s-a legalizat la noi aici, legea nu te mai condamnă. Poți să te duci în spatele casei sau într-un colț sau în mașină, te prinde poliția, ești free, nu? Nu te mai arestează. Ba, poți să-ți chemi și prieteni din alte state ca să-i protejezi. Și așa, viața mea a căzut din prezența lui Dumnezeu și am intrat în prezența celui rău. Acceptând un stăpân și acceptând acest stăpân al lumii,
A început să-mi dea fapte, el tot timpul mi oferea fapte. Unde mă duceam cu prietenii aceștia, îmi dădea fapte ca să le fac. Faptele firii pământești. Minciuna, înșelăciunea. Și am ajuns ca să practic unele din aceste fapte ale firii pământești și chiar să le iau de bune. Și aici puteți să observați. S-a făcut schimbul de stăpâni. Mama a văzut lucrul acesta și rugăciunile ei au devenit mai aprinse, mai înflăcărate. Tatăl meu la fel. Păstorul și-a dat și el seama. Și au început să se roage pentru mine. De la vârsta de 15 ani și până la vârsta de 18 ani, eu am vizitat biserica de câteva ori și când mergeam la biserică stăteam afară. Nu suportam prezența lui Dumnezeu. Pentru că nu poți să slujești la doi stăpâni. Nu poți să slujești și lui Dumnezeu și lui diavolul. Nu poți să stai la masa lui Dumnezeu și la masa diavolului. Nu poți să bei din paharul lui Dumnezeu și din paharul dracilor. Nu poți! Pe unul vei iubi și pe celălalt nu-l vei suporta. Și mergeam la biserică și nu suportam rugăciunea. Când începeau frații să se roage, ieșeam afară. Mă ardea. Nu suportam. Și păstorul a văzut că tot atâta se chinuia să mă aducă la biserică și când mă vedea undeva pe afară, au luat un scaun și l-a pus undeva la ușa bisericii. Cum deschidea ușa, scaunul acela era al meu. Au început rugăciunile, au început mijlocirile, biserica să se roage. Mama a văzut că nu mai vin la biserică, a chemat păstorul acasă și a început să facă biserică acasă. Și chema slujitori, chemau păstori, mai cumva să mă prindă, vezi de treabă. Cum știam că vine păstorul, veneau frații prezbiteri, ceata a păstorilor, afară, tot weekendul. Începeau rugăciunile acasă. Eram primul la ușă. Plecam și nu mă întorceam până vedeam că rugăciunea s-a terminat. De ce? Pentru că nu poți să slujești la doi stăpâni. Nu se poate. Este imposibil. În inima noastră este în loc pentru un singur stăpân. Fie că este Dumnezeu, fie că este diavolul. Și nu poți să faci ce vrei. Alegi un stăpân și stăpânul acela îți va dicta și îți va trasa drumul pe care tu vei merge. Vei fi plin de fapte ale Duhului Sfânt, vei fi plin de fapte ale lui Dumnezeu sau vei fi plin de fapte ale firii pământești. Vei fi plin de Dumnezeu și vei fi o lumină pentru alții și vei fi o motivație ca alții să se întoarcă la Dumnezeu sau vei fi o pricină de păcătuire și vei fi un motiv ca și alții să păcătuiască și să se piardă. Depinde pe cine alegi. Atenție foarte mare! Noi nu putem să facem ce vrem. Dar totuși facem ce vrem. Ce facem pe pământul ăsta ce vrem? Ne cumpărăm o mașină, avem bani, ne luăm o mașină. Ne alegem școala la care să mergem. Părinții vor să mergem la o școală, noi alta. Se face alegerea, am mers la o școală. Alegem ce mâncăm, nu? Într-o zi mâncăm, avem mâncarea aceasta, săptămâna următoare alta. Astea sunt lucruri pe care noi putem să le alegem. Îmbrăcămintea, culoarea pe pereți, ce culoare punem pe pereți. Însă, în ce privește viața spirituală și lumea spirituală, noi nu facem ce vrem. Asta să fie clar pentru toți tinerii. Eliminați această formulă. Eu fac ce vreau. Asta este o minciună pe care diavolul o ridică și o pune în inima noastră și cu ea ne leagă și ne trage în lume. Noi nu facem ce vrem. Noi facem ceea ce ne dictează stăpânul pe care îl alegem. Amin? Într-o zi mama vine și îmi spune, după multele rugăciuni, îmi zice așa: Cristian, să știi că Dumnezeu mi-a descoperit că într-o zi tu te vei pocăi. Dar o va face într-un fel în care nu o să-ți placă. Nu știu când, nu știu cum. Dar Dumnezeu mi-a ascultat rugăciunile. Și va veni într-o zi și se va atinge de tine. Și am zis, vezi de treabă, mamă, sunt tânăr,
Biserica nu-i pentru tineri, biserica e pentru oameni mai în vârstă. Biserica e pentru voi, nu-i pentru noi, tinerii. Eu am alte planuri. Diavolul deja mă prinsese și mă legase în lume și a început să-mi placă în lume. Mi-a oferit un loc undeva pe viitor, în actorie, să joc în filme. Mi-a oferit un alt piedistal pe care să mă lupte și am început să mă antrenez cu alți prieteni de-ai mei și făceam tot felul de lupte, kickbox și toate bătăile și nenorocirile acestea. Și timpul meu era ocupat în lume. 2 ore pe zi antrenament, școală și altele. Nu aveam eu gând și nu aveam eu vreo dorință ca să mă gândesc acum la Dumnezeu și să-L mai caut pe Dumnezeu. Aveam un viitor, mă gândeam la un viitor în lume. Diavolul îmi pregătise un viitor în lume. Însă mama a zis să știi că Dumnezeu îți va ieși în cale. Și va trebui să alegi cu Dumnezeu sau să rămâi în lume. Scurt timp după aceste cuvinte, un alt tânăr a venit și mi-a spus același lucru. Dumnezeu se va atinge de tine. Am aflat că și el se ruga pentru mine. A fost o petrecere la care am fost chemat și una din colegile mele de clasă n-a mai ajuns la petrecerea aceea pentru că a murit într-un accident de mașină. Și am început să mă gândesc. Colegă tânără până în 18 ani și moare. Viața nu este în mâna mea, viața e în mâna lui Dumnezeu. Noi nu știm când venim, nu știm când plecăm. Dar nu m-am pocăit. Scurt timp după aceea, un vecin din cartier de acolo de unde locuiam avea un pistol cu bile, l-a îndreptat către mine și m-a împușcat și m-a lovit în ochiul stâng, ochi care a fost spart. Am mers la doctor, doctorul m-a verificat, stare foarte gravă, trebuie să-ți facem operație, ai pierdut ochiul, sângeram din ochiul stâng și mi-a zis trebuie să-ți facem operație pentru că situația e foarte gravă și faci complicații, s-ar putea să pierzi și ochiul drept, să-ți afecteze creierul, poți să mori. Și trebuie să scoatem afară ochiul și să spunem un ochi de sticlă sau de plastic, la preferință. Va trebui să-ți alegi. 9 zile în spitalul acela am stat și m-am luptat cu mine și m-am luptat cu Dumnezeu pentru că n-am vrut să mă pocăiesc. 9 zile am zis, Doamne, nu, voi ieși de aici sănătos, dar nu mă pocăiesc, că nu-i timpul și nu-i vremea acum, sunt prea tânăr. După 9 zile, doctorul a venit și a zis, mâine, dacă nu facem operație, tu s-ar putea să te termini. Și atunci, în seara aceea, a 9-a zi de spitalizare, am spus mamei mele, venise să mă viziteze, să dea semnătura pentru operație, am zis, du-te acasă că-și Dumnezeu ți-a ascultat rugăciunea. Eu astăzi mă pocăiesc, astăzi mă întâlnesc cu Dumnezeu. Și dintr-o față tristă, posomorâtă, înlăcrimată, am văzut un zâmbet pe fața mamei mele, care nu l-am văzut niciodată, și în zâmbetul acela am văzut dragostea lui Dumnezeu pentru mine. Rugăciuni care au fost ridicate înaintea lui Dumnezeu. Pentru prima dată în viața mea l-am chemat pe Dumnezeu, mi-am pus pătura în cap și am strigat către Dumnezeu. Și am zis, Doamne, Tu care ai făcut cerul și pământul, Dumnezeul părinților mei, care m-ai adus în locul acesta să-mi salvezi sufletul, te rog, vino la spital, vino la patul meu, vreau ca să te simt. Și am simțit prezența lui Dumnezeu, am simțit dragostea lui Dumnezeu, am simțit iubirea lui Dumnezeu, sfințenia lui Dumnezeu. M-am văzut atât de păcătos, am început să tremur din pricina păcatelor și am început să le mărturisesc pe toate. De la ora 7 seara și până la ora 5 dimineața m-am rugat, mi-am mărturisit păcatele, am cerut ca Dumnezeu să mă elibereze, că nu-i de ajuns să-ți cer să-ți ierte păcatele. Ce folos să te ierte astăzi și mâine să ieși afară și să faci aceleași lucruri, nu? Ce folos?
Însă am zis, Doamne, dacă mi-ai iertat păcatele și m-ai spălat în sângele Tău și mă simt atât de liber, Te rog și eliberează-mă, Te rog, scoate stăpânirile astea din inima mea, scoate pofta asta pentru faptele firii pământești, scoate dorința aceasta pentru păcat, pentru lume, scoate-l pe diavolul afară, Doamne, și eliberează-mă. Și intră Tu în inima mea și locuiește Tu ca Domn, stăpân și mântuitor al vieții mele. Și am simțit cum o forță a ieșit din trupul meu. Și când l-am invitat pe Iisus să intre în inima mea, a intrat Iisus ca rege, ca stăpân, ca mântuitor. Și din momentul acela El mi-a schimbat inima. Am zis, Doamne, totul sau nimic. Nu vreau să mă mai întorc unde am fost. Ori mă schimbi, ori mă lași în pace, Doamne. Ori mă schimbi și mă faci asemenea Ție și împlinești planul care L-ai scris înainte ca să mă nasc, Doamne. Ori mă lași în pace. Totul sau nimic. Și Dumnezeu mi-a ascultat rugăciunea aceasta și mi-a schimbat inima. Și planul lui Dumnezeu a început să se împlinească. Am adormit de la ora 5 până la ora 7 dimineața m-am rugat. La 7 dimineața m-am culcat și am zis, Doamne, știu că ai putere să mă și vindeci. Mi-ai salvat sufletul, m-ai mântuit acum. Ți-ai atins scopul. Dar te rog să vindecăm și ochiul, Doamne. Dă-mi ochiul înapoi și voi fi o mărturie pentru Tine câte zile îmi vei da pe pământ, Doamne. O oră am dormit, după o oră m-am trezit, mântuit, eliberat, salvat de Dumnezeu, cu un statut nou în cer, copil al lui Dumnezeu și vindecat, mărit să fie Domnul. Am alergat în office acolo la doctor și când m-a văzut doctorul s-a ținut cu mâinile de scaun și n-a mai clintit 2 minute. Pentru că el a știut că n-am nicio șansă. A văzut în fața ochilor o minune dumnezeiască. Și am zis, ce s-a întâmplat, domnule doctor? De ce v-a speriat? Ce s-a întâmplat cu tine, mi-a zis. Dumnezeu m-a vindecat. Aia seară i-am zis, mi-am predat sufletul și Dumnezeu mi-a primit sufletul, mi-a iertat păcatele și m-a și vindecat, mărit să fie Domnul. Dumnezeu are putere să vindece. Și a privit la mine și s-a uitat la mine și nu mai mișca. Și a zis, cu adevărat, Dumnezeu te-a vindecat pentru că eu știu că nu aveai nicio șansă. Era imposibil ca ochiul tău să fie recuperat. Și planul lui Dumnezeu a început să se împlinească. Primul om la care am predicat. Am fugit atâta de predici, am fugit atâta de predicatori. Însă într-o seară am schimbat stăpânii. L-am dat afară pe diavolul și l-am acceptat pe Iisus ca mântuitor. Cine s-a gândit că voi ajunge să predic? Cine s-a gândit? Eu niciodată nu mi-a trecut prin cap așa ceva. Însă doctorul acela a fost primul care a văzut mărturia și mulți alții de atunci. În Apocalipsa 3:20, cuvântul lui Dumnezeu spune, iată, stau la ușă și bat. Dacă aude cineva glasul meu și deschide ușa, voi intra la el, voi cina cu el și el cu mine. Va trebui să deschizi ușa dacă vrei ca Hristos să intre în inima ta. Aș vrea să vă invit în picioare, să vă ridicați în picioare și să facem o rugăciune în mod deosebit pentru tineri, pentru tineret. Aș vrea ca să ne rugăm ca Dumnezeu să trimită un duh de trezire și prin Duhul Sfânt să cerceteze inima copiilor, adolescenților și a tinerilor ca să realizeze că în viața aceasta noi nu facem ce vrem, noi alegem un stăpân. Și haideți ca în rugăciunea aceasta să ne rugăm ca Dumnezeu să le dea putere să le aleagă pe Iisus Hristos ca și Mântuitor, amin? Amin. Și faptele lor se vor vedea atât în biserică cât și afară. Mergem și ne rugăm înaintea lui Dumnezeu, amin.